Hei, numele meu este Alex, astăzi cu un episod nou de Minecraft. De data asta sunt singur și vreau să mai fac mici modificări la este al treilea episod de fapt. Dacă nu mă înșel. De lemn, hop, torță, hop. Și dacă am zis ceva la TV, e din cauza că se uită la... Adică e ceva pe TV. Da! Avem multă treabă. În primul rând să găsesc iron. Și da. Gravel. Nerviază. Zona aia cu gravel. Și mă nervează mult. Chiar foarte mult. Și dacă vorbesc cu... Oh my god. Nu cred. Iron. Super, avem iron. Yuhu, iron. Uhu. Da, iron. Iubitul iron. Hai să facem o groapă. Ce repede am găsit iron-ul. Și da, poate am vorbit până am prea încet, îmi pare rău. Dar na. Hai să distrug asta, torța, hop. Și să o pun aici. Da. Hop. Și am să mai găsesc o dată. Din păcate nu o să-l împart cu Cosmin, pentru că na. Nu prea pot. Unde e? Să facem torțe. 4 16. Bun. Aici va veni ăsta. Hai să vedem ce putem face. Da. Hai să minăm o grămadă, va trebui, dar na. Super. Mi se termină și șchiopul. Se întâmplă. Iuhu, spargem ca proștii. Da. Hai să punem și aici o torță. Nu vreau să consum așa multe torțe. Să mergem să prăjim iron-ul. Acest episod va fi un pic mai scurt, pentru că nu prea am ce să fac singur. Și da. Prăjesc iron-ul. Nervează. Nu vrea. Gata. Mai înainte de toate să distrug acest perete, pentru că mă enervează și aici vreau să fie aranjat frumos totul, fără căcaturi de-astea. Pentru că arată urât. Da. Stați un pic să opresc un pic filmarea. Gata, am revenit. Să punem zidul. Hop. Cam liniște. N-are nimic. Să punem asta aici.
să punem acele 3 bucăți de aer la prăjit. Da. Gata, mi s-a făcut și ironul. Ce aș vrea eu mult să fac? O să fac, uite așa. Sparg un lemn. Și aici va veni un chest. Și voi pune lucrurile importante pentru că mi-e frică cu Cosmin. Unde e? Gata. De aici. Aici. Nu prea se vede. Dar, na. O să văd eu cum o să fac. Dar, na, până atunci eu am fost Alex. Sper că v-a plăcut acest episod. La revedere!